Bine ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, iar astăzi vorbim despre schimbare. De ce tocmai despre schimbare? Pentru că este extrem de vehiculată în ultima vreme. Peste tot spune schimbă-te, devii cea mai bună varianta ta, schimbă-te ca să-ți păstrezi relația de cuplu, schimbă-te ca să fii un om mai bun, schimbă-te dacă vrei să ai o viață fericită. Ei bine, trecând de partea aceasta de slogane, schimbarea, cea care multă vreme și încă nu este de tot trecută, perioada în care schimbarea a ridicat mari probleme și mari temeri tuturor oamenilor. Pentru că schimbarea înseamnă să renunți la ceea ce am fost, la ceea ce știu, la ceea ce sunt obișnuit să fiu și ceea ce mi este natural și firesc să fiu. Nu degeaba ridică atâta temere, atâta frică. Pe de altă parte, schimbarea, da, este bună. Pentru că nu putem să progresăm dacă rămânem într-o zonă de confort. Dacă totul este așa cum ne stabilim, controlăm absolut totul, nu învățăm nimic nou, da, vom ajunge perfecționiști sau vom ajunge să excelăm într-un anume domeniu. Pe de altă parte, progresul se face numai în schimbare și progresul în sine înseamnă schimbare. Am văzut foarte multe, să spunem, tutoriale, foarte multe sfaturi și idei despre cum ar trebui să facem să ne schimbăm. Ca și cum schimbarea ar fi posibilă peste noapte, doar pentru simplul fapt că m-am gândit la asta sau că mi-am propus acest lucru, ar trebui să se și întâmple. Ei bine, nu este chiar așa, pentru că o schimbare autentică presupune 3 dimensiuni: mental, rațional, emoțional și comportamental. Nu am cum să produc o schimbare în comportament, care este cel mai simplu de schimbat. Comportamentul se schimbă printr-o decizie, printr-o alegere. De astăzi, de exemplu, nu mai fumez sau de astăzi nu mai vorbesc urât, nu mai înjur în trafic. Știm bine că este cel mai frecvent comportament care se dorește a fi schimbat. Pot să-mi propun acest lucru și de fiecare dată când simt impulsul să o fac, să mă inhib și să mă abțin și da, după ceva timp se creează un nou pattern de comportament și atunci pot să spun că mi-am schimbat comportamentul. Da, este cel mai simplu și cel mai rapid de obținut. Însă, o schimbare profundă, o schimbare reală, necesită cel puțin un șoc sau un eveniment tragic sau o decizie profundă, internă, privind ceea ce am fost și am făcut până acum, că nu mai funcționează și am nevoie de altceva. Schimbarea trebuie să fie amplă și decizia trebuie să fie profundă și cu foarte mare determinare. Pentru că nu am cum să-mi schimb un set mental de azi pe mâine, chiar dacă mi se spune ce ar trebui să fac, cum ar trebui să fiu, cum ar trebui să gândesc. A se vedea exemplul gândirii pozitive, care este atât de vehiculat pe piață, ca să spun așa, în care se spune în permanent să gândește pozitiv, fii optimist, nu-ți mai ține grijile în brațe, lasă-le să se ducă și o să fii un om mai bun. Ei bine, un set mental se formează din copilăria mică prin raportul la feedback, adică copilul face ceva, părintele îi dă un feedback. Raportul de realitate privind binele și răul, privind seturile și normele de a înțelege și a accepta ca un lucru fiind bine sau rău, vine din feedback-ul de la părinți și din norma pe care o implementează părintele. Astfel, dacă părintele îi spune copilului nu băga mâna în foc, veți vedea întotdeauna copilul se duce să bage mâna în foc, dar nu pentru că este rău sau obraznic sau opoziționist, ci pur și simplu vrea să verifice.
În urma acestor verificări de bine și de rău, copilul își setează niște repere, niște norme și valori care urmează să-l ghideze pentru întreg restul vieții. Ei bine, aceasta este zona în care ne adresăm setului mental. Având în vedere faptul că pleacă din copilăria mică și se sedimentează pe parcursul vieții prin toate etapele prin care trece copilul în formare, să devină adult, la nivel de adult, când ajunge, ele sunt deja formate, ele sunt deja stabile. N-avem cum să ne gândim, eu n-ar mai trebui să gândesc în felul acesta. Dacă sunt obișnuit să mi se spună că nu merit, să mi se spună că trebuie să muncesc pentru a fi iubit sau pentru a avea dreptul de a exista, trebuie să plătesc într-un fel sau altul, nu o să pot peste noapte să spun eu nu mai vreau asta și brusc sunt altfel. Pur și simplu nu este posibil. Pentru că seturile mentale despre care vorbim implică o morfologie a creierului. Chiar dacă lucruri din viața noastră, gânduri, percepții, se pot schimba, nu putem să schimbăm absolut totul. Nu putem să schimbăm morfologia creierului atât de repede. În psihoterapie, o schimbare profundă de personalitate înseamnă 5 ani aproximativ. 5 ani de eforturi intense, de instincte care sunt repoziționate, de perspective care sunt schimbate asupra propriei persoane, asupra persoanelor dragi, asupra lumii și a vieții în ansamblul ei. Astfel, nu putem să facem o schimbare dramatică și bruscă la polul opus în doar câteva zile, de exemplu. De asemenea, schimbarea, ca să poată să fie permanentă, implică și emoțiile. Ori, emoțiile au un substrat biologic. Tot ce vine din exterior ne creează o emoție, o senzație pe care noi o interpretăm ca fiind plăcută sau neplăcută. Până și emoțiile se învață. Se învață rușinea, se învață vinovăția, se învață la ce avem voie să ne bucurăm și dacă avem voie să ne bucurăm. Se învață și furia. Învățăm să fim poate mai colerici sau poate mai calmi. Putem să ne controlăm emoțiile sau învățăm că nu trebuie să ne controlăm emoțiile. Ele există indiferent de noi. Ele există indiferent de controlul nostru. Există ideea prin care, dacă ne gândim, trebuie să ne controlăm emoțiile. Prin puterea gândului să ne controlăm emoțiile. Nu mai simțim ceva sau altceva doar pentru că ne-am gândit la asta. Ei bine, nu e chiar așa, pentru că emoțiile sunt menite și au fost setate să apară ca un fel de martor la pericol. Adică, intuiția împreună cu emoțiile sunt undeva al 6-lea simț pe care îl avem, dincolo de cele 5. Este forma prin care organismul nostru înțelege intuitiv din mediu dacă este în pericol sau nu este în pericol. Când avem o emoție, ne transmite că ceva este în neregulă sau că ceva este în regulă. O emoție negativă ne transmite că trebuie să schimbăm ceva sau că există un conflict undeva. Ceea ce ni se spune nu se probează în fapte și atunci am o stare de disconfort sau am o stare de frustrare când sunt manipulat și nu-mi dau seama de acest lucru. Emoțiile pozitive sunt cele care vin să valideze și să confirme. Ca atare, noi nu putem să controlăm emoțiile. Ceea ce putem noi să facem este să ponderăm emoțiile, să nu le lăsăm să depășească un prag de la care ele devin disfuncționale sau reacția pe care o provoacă să se întoarcă împotriva noastră. Și aici vorbim despre somatizări, despre crizele de furie, despre tendințele de disperare, despre atacurile de panică și așa mai departe. Astfel, putem să avem o schimbare cognitivă venită pe comportament, un comportament ales, schimbare care se produce repede, după cum spuneam mai devreme, însă
ea nu rămâne stabilă, adică pur și simplu apare, se manifestă, însă ulterior ori este uitată, ori nu mai reușim să o implementăm, pentru că se produce o ruptură în decizia pe care am făcut-o și nu reușesc să păstreze acest comportament pe termen lung, sau avem incoerențe. Ba fac, ba nu fac, pentru că tipul natural de reacție pe care l-am avut anterior se manifestă în mod sănătos. Iar eu vrând să provoc o schimbare sau vrând să produc o schimbare permanentă, voi constata că nu pot să-l mențin. Ca să am o schimbare profundă de personalitate pe termen lung, sănătoasă și satisfăcătoare, trebuie să am în vedere rațiunea, emoțiile și comportamentul. Aceste trei dimensiuni presupun schimbarea de personalitate, pentru că asta înseamnă personalitatea, felul de a fi al unui om care cuprinde totul. Cuprinde toleranța la frustrare, cuprinde impulsul, cuprinde reacțiile comportamentale, gândurile, emoțiile, cum înțelege viața și ce alege să facă cu asta, inclusiv imaginea despre sine și părerea asupra propriei persoane și nu numai, și asupra celorlalți. O schimbare profundă de personalitate, după cum spuneam, durează cam 5 ani. Uneori puțin, mai puțin, alteori mai mult. Depinde și de capacitatea omului de a reuși să se schimbe atât de profund. Astfel, nu putem vorbi despre o capacitate de schimbare rapidă, pentru că nu avem cum. Da? Având în vedere că ne dorim o schimbare reală, trebuie să avem în vedere toate dimensiunile. Este extrem de important să nu le luăm pe furiș câte una, să nu fim superficiali, pentru că orice superficialitate ne va duce mai devreme sau mai târziu către autosabotaj. Însă acesta este un subiect pentru o ediție viitoare. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, și până data viitoare, rămâneți în echilibru!